Bună ziua, dragii mei, și bine v-am găsit la un nou episod de gaming. Astăzi o să ne jucăm un joc cu rechin foarte tare. Haideți să începem. Eu am luat acest joc cu hack, ca să am mai mulți bani și am luat toți rechinii. O să încep cu cel mai șmecher rechin. Mănâncă orice, absolut orice, bombe, nu acesta. Mănâncă foarte mult, mănâncă și orice din lac mănâncă, cu excepția racului, cel mare. Foarte șmecher. Să vă descărcați jocul acesta și nu uitați, dacă vă place, să vă abonați, că am început o serie de gaming. Eu am un canal de YouTube, Nicolas Flican, și am început și o serie de gaming acum. Să văd dacă merge cu această serie de gaming. Poți să descarc și eu jocul ăsta, că nu știu cum se numește și vreau să-l descarc la fel ca tine, ca hack, să-l iau pe ăsta. Da, ți-l descarc eu cu hack, nu e nicio problemă. Dar uite-te aici, uitați, mănâncă orice. Foarte șmecher acest joc. Foarte șmecher acest joc și acesta a fost un video scurt, doar să vă arăt jocul. O să mai fac pe parcurs. O să fac cu GTA Ro pe Hero. O să fac cu mai multe gaming. Nu uitați, dacă vă place, să vă abonați și să lăsați un like. Și eu v-am lăsat. Pa!